salutare tuturor! 1 iunie este ziua tuturor copiilor, dar și a maturilor care vor să fie din nou pici. Am venit în grădina publică Ștefan cel Mare pentru a simți gustul copilăriei alături de toți curandeii care au venit să se distreze. Salut! Joi, 2 iunie, se așteaptă vreme instabilă, vântul se va sufla cu putere din nord-est, iar presiunea atmosferică va fi scăzută. Ploile nu vor să ne lase și vor continua să ude tot teritoriul țării în averse puternice. Cum este copilăria? Frumoasă! Și întotdeauna nu trebuie să lăsăm să moară copilul din noi, să fim copii mereu. În capitală ziua se prognosticează maxime termice încadrate între plus 21 și plus 24 grade Celsius. Noaptea, mercurul din termometre va coborî până la plus 13 grade, plus 16 grade. La nord se așteaptă temperaturi de la plus 20 până la plus 23 de grade Celsius pe timp de zi și de la plus 12 până la plus 15 grade în timpul nopții. În raioane din centrul țării, atmosfera se va încălzi până la plus 21, plus 24 grade în perioada diurnă și se va răci până la 13 grade, plus 16 grade pe timp de noapte. Dumneavoastră, ce amintiri din copilărie aveți? Interesant. Cele mai bune. Făceam avioane din lemn. Pictam, desenam căcădânsii. Noi suntem tot niște copii, dar mai mari o leacă. La sud ziua se procedează de la plus 22 până la plus 25 de grade Celsius în timpul zilei și de la 14 până la 16 grade cu plus, după lansarea nopții. Cum e înghețata, gustoasă? Gustoasă. De câți anișori ai tu? Bucurie pentru toți copiii! Ura! Indiferent de vârsta scrisă în buletin, să avem mereu grijă de copilul din noi. Timpul tău dorește fericire tuturor copiilor!